Domnule ministru, consultăm cu toți. chiar mai devreme v-au cerut demisia, ați auzit probabil aceste scandări. Ați luat în Nu eram considerare, preocupat, n-am auzit. v-au cerut demisia, ați luat în Demisia considerare este să un act faceți acest unilateral, pas? stimată doamnă. Au mai Demisia fost este un act proteste? unilateral. Poate să fie cerut, dar trebuie să fie depus de mine. Deocamdată nu am motiv. Demisia! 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 Demisia cui? Auzi? A lui din prostie. Băi, prostia este de mare. Ministrul nu m-a arătat către mine. A ta îi spun eu, demisia ta. A ta. Adică eu să-mi dau demisia, că îi cer demisia. De ce? E dreptul meu să protestez, e dreptul meu să cer demisia unui ministru care face gafă după gafă. Mulțumesc. Face și gălăgie la treabă.